La începutul acestei luni, Daniel Cadariu a organizat o întâlnire cu reprezentanții în domeniul turismului. Aceeași întâlnire a participat și la mediul de afaceri românesc. La sfârșitul întâlnirii, SĂ au înființat proiecte viitoare în turismul român. Daniel Cadariu a anunțat date despre câți turiști străini au venit în România în 2022. Ministrul Antreprenoriatului și Turismului a anunțat că aceste date vor fi date la sfârșitul acestei luni, care a fost comunicată și de Cadariu presei. Proiecte viitoare din turismul român. În perioada 10 august, ministrul Daniel Cadariu a vorbit cu două grupuri, construind proiecte de investiții viitoare în turismul român. Un alt aspect discutat pe 10 august este despre furnizarea de vucere pentru angajați privați. Un alt punct discutat este aprobarea organizației de management. În cadrul primei ședințe, în ordinea de zi, există o serie de subiecte precum avantajele de a da un vucher de vacanță angajaților dintr-un sistem privat. Proiect de comenzi privind aprobarea organizațiilor de conducere din obiectivele de către MAT este în consultare publică, la să fie aprobat în cea mai scurtă perioadă. A doua întâlnire este cu reprezentanții ai localului de afaceri de afaceri. Aceasta își propune să clarifice mai multe aspecte care vizează implementarea programelor lansate de Ministerul Antreprenoriatului și Turismului. Ambele întâlniri fac parte dintr-o serie de consultări lunare. Această consultare a fost inițiată de Ministrul Antreprenoriatului și Turismului, Constantin Daniel Cadariu, 10 august ministere. Daniel Cadariu a anunțat câți turiști străini au venit în România în 2022. Creșterea sa a fost foarte mare. Am fost doar 24 de ore la sfârșitul lunii august și la începutul ultimei luni a acestei veri. Mediul de afaceri și operatorii de turism colectează date de teren, iar Ministerul Turismului a lansat și date despre câți turiști străini au venit în România în 2022. Potrivit ministrului Daniel Cadariu, este o creștere uriașă în raport cu alți ani. Noi, în acest moment, avem rapoarte de la INS cu privire la anumiți indicatori de turism. Raportarea este în primele 6 luni și spun următoarele: în 2022, comparativ cu 2021, avem o creștere totală a numărului de turiști cu 37%, de la 3,2 milioane la 4,4 milioane. În ce?